că sau fetele vin pe uliță. Bine că vin. Măi, omule, isprăditai pe afară, tăiatai tâlhea la vaș pe dimineață, adusai lemne, legatai câinile. Am gătat ei sprădit, numai trebuie să aducă 2 lemne în casă. No bine, nu duce și de șomol de vin. Gătată e pana la Georgica. Mai am un pic, dar musara eu găt și eu și dau. Ce? Ce pană? O pană de pe club. No, bugăta hi. Bugăta hi odată, că de n-ajunge îi mai aduce, că doar aci pe mița. Bună seara! Bună seara, feților! No bine că vă lăsa la noi în hapă. Am adus cucuruz și îmi bagi vreo înțelele niște. Am adus lămături și niher și de asta. Și un feliciter de fotogrin și pui în boroș ca lămpi și să vadă mai bine și lucrăm. Aduceți-le numai în coce, că le pun eu aici pe fatră după spor și ședeți sucubă și vă care ce lucrați. Ședeți fetelor la noi. Dar văd că te ciocămește, dar la cine o faci, doar n-ai și tu, drăguț? Dar cum și n-ai pe Găvriluța lui Lazarul lui Zbungoi? Ca la fecior fain și dintre oameni. Cred că fecioarea ăștia nu știu că ne-a tras pe la voi tu, Anică. O știi numai de hăghiște de la Grănăroaia. Ce pe afară de mânuț? Nu sau numai câini. Lelenișcă, ne zâne o horă de aceea bătrânească, cum știi dumneata. O, că dragi mi horile sucubă șamu, dar nu mai poți hori că nu mai am glas, dar știa Aurica și ne-a zice el. Înflorito, ruguțu, lăsatu-mă, drăguțu, nu m-o lăsa de urâtă, m-o lăsa ca-n foc urâtă, la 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 la. Nu m-o lăsa de urâtă, m-o lăsa ca-n foc urâtă, la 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 la. Pârâtă de 2 feciori, că le-am fost dragășilor. Pârâtă de 2 fete, prostii de că le crede, la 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 la. Pârâtă de 2 fete, prostii de că le crede, la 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 la. O, dar fain o hori fata asta, a cui? Anichi lui Filipu Haldurului. Că are cu cine să mânacă și măsa tare fain o hori la vremea ei. Aici habă e plin, numai feciorii nu ne vin. Nu ședeți, că am udat de-or veni. De-a vine unul ca așa sară. Dar cum a fost? O, ca așa fă de motofleți, că o sta lângă coptileți și o țuca păretile, că o gânică sfetile. Eu cred că vin, că vine și că să aud. Mă duc eu și văd. Bună seara! Seara bună! Dar care saci? Apoi au venit Florica Pietrișoi, Aurica lui Găvrila, lui Rozi Vili, Maria lui Pavel, lui Cioncului, Rozalia lui Ghiran Lazar. Și hâda aceea ciomcului au venit. Hâdă, dar găzdăgoie. Dar eu să voi trecător, dar cu hâda până mori. Seara bună! Au venit și Ghiurița cu feciorii. Și aveți noroc. Ședeți fecior dacă ați venit. Nu stați să dea rândul. Dacă doar să chem de noi. Frunză verde decerată, șede un fecior lângă o fată. Nino strânge, Nino țucă, du-te, paiește culcă, nu-mi ține umbră la furcă. Ba de-a numai cizme are și să ține leal coștare. De-ar avea și ciupi noi, n-ar mai vă să zic cu noi. Mândrei lele și să ține, dar nu știi și fac o pâine. S-o hăți și e deopțită și o făcut nedosită. O, bată-vă norocul că bine le fuziți. Fetilor și mai cântăm și ne audă feciorii. Bună ziua, dragii mei, la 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 la. Fete mândre și flăcăi, la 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 la. Am venit cu voie bună, la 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 la. Și petrecem împreună, la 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 la. Om petrece și-om cânta, la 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 la. Inima om bucura, la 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 la. Și om spune tuturor, la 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 la. Vorba fiești de-anilor, la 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 la. Ia uitați-vă, fecior, la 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 la. La pole cu colțușor, la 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 la. Dar degeaba vă uitați,
degeaba vă uitați, la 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 la. Dacă nu le și jucați, la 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 la. Facă-vă norocul că mândru ați cântat. Mai Giuriță, mai cântă-ne și tu Nadia noastră. No, dar ducem și niște ghicitori. Am da onuiele până în cer ajung cu ele. Văti, Am o iapă, tot de acolo duc la apă. videre, Tongă în ista deal, tongă în celălalt, pe vălcetă din ger. sâta, Patru doamne poartă un floc. masa, Am o lanică, planică, chiscovalnică, cu 5 lănicele, plănicele, chiscovalnicele, de nu s-ar lănici, plănici, chiscovalnici, nimic pe lume n-ar fi. mâna cu degetele. Ciumulcei cei, ei ghicică cei. Am o scroapă cu purcei când tragi de unătăți tâsăiesc. Lanțul, No, dar oare ce vrei, Nahi? Cred că ne-ar fi de mers acasă. Noapte bună noi ne-om duce, mulțumim de gură dulce, noapte bună noi o mere, mulțumim de gură lele. Și nor verde pe păreți, mai ședeți la noi din beți. Și nor verde pe canceau, mai ședeți la noi bendeau. Dar tu, Georgică, nu vii? N-are numai că vă ajung eu. bine că e și măicuța cu tătuca, ne-a dă cop în coce, că ți-am gătat pana. Mulțumim, faină, Nică. Mulțumim că ne-au temat, că bine ne-au spătat tot cu din și cu pălincă și cu carne de pui friptă.